Bună ziua și bine v-am găsit la un nou episod de Zombie Catchers. Da, toți starcem zombie. Și îi dăm play. Sunt un pic răcit, cred. What? 200 eu puteam, da. Nu mă presipit. Da, nu contează că filmez. Nu merge. Nu prea mă simt bine. Nu! No! Ok. Nu mă simt bine. Nu că m-am... Nu! Ia-mă cu tine! Ia-mă cu tine! Ok, catch it. Na. Scuzați-mă că nu vorbesc, dar nu prea mă simt bine. Hei, ia-mă cu tine! Ok. Da, am luat 5 zombie de 5 zombie. Un plutoniu, 2 plutoniu. Așa, să-i punem la storcit, să facem suc. Nu, chiar aș vrea. E tare că ți arată acolo, la fresh is scăzut. Cum să zic eu, ai suc. Ok, shop. Gata, fac level up. Ok. Trebuie să suflu și-o nas, doamne. Ok. Să trecem mai departe. Ok. Ai găsit și tu zombie. Modelul 1. Harpon modelul 1. Îi harponizez eu. Aoleu, 4. Oh my gosh! Oh my god! Am prins. Boom! Așa. M-ai enervat. Yes! Yay! Catch more, man. Yeah.
Drive-thru. Ok. Da, nu merge. Îi dau și eu un upgrade. Level 6. Am uitat ce level am. A, da, 5. Ok, level 5. Echipament nou, yes! Yay! Dacă vreți să citiți, dați pauză, că eu nu mă... Pe mine nu mă prea interesează. Oh my god. Așa, deci... Avem echipament nou, dar voi cum vedeți, această pușcă cu plasă, spizos, nu, plutoniu. Nu vreau drones. M-am prins. Dronele sunt aceste mici navete care caută zombie și trebuie să deblochez acest loc ca să pot lua o dronă. Și din ce știu eu îmi trebuie 180. Mie îmi place joculețul. Mic, dar interesant. Boom! Aha, aici sunt 3. Boom! Da? Crezi că îmi plac mie. Îmi place mie de tine. Zombilor le e frică de extraterestri. Țineți minte. O invazie zombie, aduceți extraterestri pe pământ. Ok? Să știți. Minute. Ok. Now, man. Now. O să-mi cumpăr și eu echipamentul. Shop. Echipament. Ui. Așa. Hai să începem. Așa, avem netgun. Prinde. Change weapon. Harpoon, man. Oh, mulțumesc. Da, mă! Pleacă de aici.
Bum! Pe amândoi, ok, e super tare. E super tare ăla. Mulțumesc. Am nevoie de plutoniu. Foarte mare. Ok, vă upgradez. După ce fac bani. Am bani? Fuck. Am 300, gata. Bravo, așa am făcut și misiunea asta. Să am products. Level up. What is this? Ui. 400. Apple Jelly Belly. Nu mai zic nimic. Nu mi-s found. Plutoniu, n-am plutoniu. Las că fac. Nu vreau. Nu vreau. That's zombie. Oh. Here. Boom. Fuck, am pierdut unul. Și era... Oh, aveam plasă. Boom. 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 Ok. Așa. Din păcate am făcut episodul ăsta mai lung. Nu contează. Vreau să fac și eu pe ăștia, cât costa 400. Hai încă unul. Super! Apple Jelly Belly. Puneți pauză dacă vreți să citiți. Mie nu-mi pasă prea mult. Ok? Și cam asta a fost episodul. Da. Nu uitați să dați like și abonați-vă. La revedere!